Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Și căsuța noastră, uite-o. Da, nu mi este prea greu să-mi dau seama. E unică în viață. Da, și nu știu dacă mai țineți minte, dar în episodul trecut a explodat un creeper și n-am făcut nicio mâncare. Am mâncat-o pe toată. What? Cred că a intrat cineva. Am cărbune. Da, am fost la minaret. Ok. Și gata. Da, nu folosește mult din asta. What? Nu stau. Eu cărniță vreau. What? Merge prin tavan sau mă înșel? Da. Păcat. Și în acest episod aș vrea să facem cât de cât să terminăm asta într-un fel. Trebuie să-i punem... Cred că o să fac așa 3. Nu știu, îmi spuneți în comentarii dacă vreți mai multe. Încă un rând de perete cu mă rog. N-am făcut bine, iarăși n-am făcut bine. Încerc. Mă mir. Aici așa mai folosesc și eu din cobblestone-ul ăsta, adică n-am ce să fac, sincer. Dar acum am. Și când eram single player și nu găseam niciun sat, nu venea să construiesc. Oh my god. A dispărut blocul dintr-o dată lor. Da, și aș vrea să... Oh my god. Mai am ceva băgat. Ok. Am obosit să muncesc atâta. Aproape un perete mare. Și de fapt lung și mare. Sus pe tot. Ok. Niște mâncărică. Ok. Gata. Lasă. Pac. Poate nu. Cred că s-a băguit. Am deja bicepsuri. God. Da. Da, și-am skin de Steve. Și nu știu de ce. Nu știu de ce lume crudă. Era să zic Dumnezeu. Nu, Dumnezeu, noci. Deci, noci. Deci o să pun toate resursele neimportante pentru mine. O să fie importante într-o zi. De ce se aude? Sunt din ăia zombalei, așa, că am uitat cum. Ne revedem când o să iau torțe. Bun, am revenit să iau torțe și mult lemn. A intrat cineva? Liber. Craftează. Liber. Stick. Uite aici, nu știu unde sunt torțele. Cred că nu ajunge. Sper. Mai plouă. Come on. Spre mină. Că mai îmi trebuie cărbune. Și cărbune și tot, de fapt. Sau... Nu trebuie mie cărbune, dar I am nab. Dar... dacă mor pe munte, știu că... Te rog, nu. Știu că... Aleluia! Oh my god! Nu!
Oh, nu. Oh, nu. Din nou. Oh. Mi-a luat o inimioară. E bine. Cred. Sper. Sper. Ok, o să găsim un munte să minerim în el. Oh my god, aud zombalăi. Ceea ce nu e normal. Că e zi. Da, nu e normal pentru că e zi. Ne vinde hac zombalăi. De ce zombalăi? De ce ne veniți de hac? What? S-au auzit doi? Oare a fost doar una singură? Nu mi-e frig. Era doar mama mea care vrea să-mi spună că e frig în bucătărie. Da, filmez în bucătărie pentru că da. Toată lumea filmează în bucătărie, în afară de toată lumea. Ok, nu mai găsesc nicio oaie, nimic. Ceva ul, te rog, please. Sau poate am lăsat un ul. Bine. Bun, am revenit. M-am mutat din bucătărie. Pentru că era prea frig. Și da, era prea frig și eu... Dumnezeu! O oaie, nu-mi pasă cât de mergeau. Du-te spre oaie! Ia lână! De fapt, nu știu de ce mă interesează lână. O, dacă să treacă noaptea. Că nu vreau să filmez pe noapte. Nimeni nu vrea. Super! De fapt, stai, eu trebuia să mineresc. Măcar am adunat tot ulul. Toată luna asta. Parcă niște peșteri. Că știu că pe la sate ar trebui să fie, adică... Na. Da, nu mai am mâncare, observ și eu acum. Oh, stai! Nu e de ajuns. Cum mai, și eu trebuie să mai explorez mult. Bine, am înțeles. Trebuie să mă duc înapoi și iarăși aici. Oh, da, și vreau să vă arăt ceva special. Să văd dacă îl găsesc în bucătărie. Uite-l aici. O să-ți stați că m-am dus până în bucătărie să îmi iau acel lucru. Munte. E bine. Cred că văd ceva. Dar mai întâi trebuie să-mi iau mâncare. Păi bine, ne revenim pe munte. Bun, am revenit aici pe munte. Și să săpăm, să spargem cum ar veni acest cărbunie. 2. Pe bune, 2 și am căutat atâta. Uite peștera aia. Eram acolo jos și acum sunt aici. Și văd că nu e nimic interesant. Aia e cumva te rog, nu. Ba da, e o peșteră. O să mai caut pe aici. Dacă toți sunt aici. Am și ceva mâncare. Bine, ceva, mă rog. Măcar am. Oh, și mai trebuie col, pentru că... Mai trebuie col, pentru că mai trebuie. Pentru că trebuie să fac și torțe și mâncare și... Sunt la început, adică... Nu știu, când o să devin mai pro, să am cărbune, n-am ce să fac cu el. Aleluia, pac.
Hai să facem un steak. Facem un steak, cred că fără probleme. Pe tot muntele, zic. Sper totuși. Și iron. Deși nu știu de ce nu este iron cam deloc. Și ați văzut cât am săpat. Dar cum e posibil? Adică am săpat până la aia bedrock, care nu se sparge, adică what? Poate trebuia să ajung la bedrock când aveam toate de diamond, adică armura de diamond deșantată. Nu știu, zic. Un steak și 10, wow. Perfect. Perfect. Oh my god. Și da, o să mă duc, cred că în peștera aia și ne vedem acolo. Ok, am revenit și am găsit o peșteră. Și au și niște zămbălăi. Sper să nu mai ia sneaky. În sfârșit. Am găsit și o... Te rog, nu. 3 bucăți. E pe undeva o peșteră. Caut zămbălăi. Sau... O să dau sunetul mai la maxim, de fapt. Mai încet ar să aude. Mai încet. Știam eu ce v-am zis. Ok, mai întâi îmi fac sabie de iron. Că oricum am acasă, gata, am deja 4. Deși cel mai înțelept ar fi să fac de biceps. Tot îmi vine să zic biceps. 2 și bețeam. Ok. Să vedem. Sabie aici. Torțe. Nu. Unul nou. Acolo, așa, să-l stricăm pe ăsta. Și torțele care sunt aici. Ce vreau, da. Mulțumesc frumos. Și aici bag uronul. Mai bine, ăsta-i aici. Ok, și aici mai pun 4 din ăștia de porc. Ok, și un cărbunaș. O se face? Oh, trebuia să iau, da. What? Ok. Deci cât care am la mine, pot să spun că aș avea ceva. Sper să nu fie un spawner. Doamne, sper. Ce sabie frumoasă. Strălucește în lumina zilei. Oh, gata, cred că o să încheiem aici episodul. Da, și să vă arăt desenul. O să pun pauză. Ok, și vreau să-mi spuneți dacă vă place desenul Ghost Alex. Da, și o să-mi schimb și pauza imediat se termină. Deci să-mi spuneți în comentarii, să dați un like și să vă abonați. Pa, pa toată lumea, pa, pa!